marchează o altă zi, ziua inimii. Și mă gândesc eu așa, acum la finele programului, că eu sper că v-a mers la inimă tuturor, că v-a plăcut, v-am simțit aplauzele puternice, v-am văzut că v-ați strâns aici la Doina Bărăcanului în număr mare, în număr și mai mare, sper să veniți mâine când vine și Irina Loghin, când am avut invitat și de la Săveri și de la Țăngărei. O să avem un spectacol frumos, dar avem și Taraben Belșugate care vă așteaptă. Nu știu prețurile cum sunt, dar vă gândiți că munca este una izdobitoare a câmpului. Oamenii aceia au muncit mult și trebuie să se vadă și răsplata. Important este să avem și cămara plină, așa că vă invit și la cumpărături. Vă invit să vă bucurați de aceste zile, să încheiem împreună prima lună de toamnă. Mâine avem și competiția producătorilor. În atenția lor, știu că n-au putut să se alăture scenei, dar de acolo de unde sunt, ei știu foarte bine să se pregătească, pentru că mâine acordăm diplomă pentru cea mai aranjată tarabă, cea mai aromată miere, cea mai parfumată tarabă, cea mai aspectoasă murătură, cea mai diversificată conservă, cel mai gustos must, cel mai ingenios producător agricol și cea mai diversificată ofertă de struguri. În marea competiție pentru Cupa Gospodarului 2018 au intrat 49 de producători și 21 de societăți comerciale. Le urez succes! Sunt convinsă că toți sunt câștigători, măcar prin recolta pe care o au. Îi felicităm pe ei, vă felicităm și pe dumneavoastră, vă mulțumim că ați fost alături de noi astăzi, iar după amiază mai avem un eveniment la Casa de Cultură Municipală. Primăria Municipiului Slobozia este partener Agenției Naționale de Presă Ager Press, care organizează o campanie în 100 de orașe. Municipiul Slobozia a intrat pe această hartă a celor 100 de orașe. Sărbătorim 100 de ani de la Marea Unire, 100 de ani de la 1 decembrie 1918, 100 de filme, așa se numește caravana respectivă, iar pe marele ecran la Slobozia va rula probă de microfon pe regia lui Mircea Daneliuc. Vă invit așadar astăzi de la orele 16:30, avem și expoziție pentru dumneavoastră despre evenimentele care au precedat Marea Unire, dar și acest eveniment. Am văzut un prieten, îl salut, sper să mănânce acei mici și să bea acea bere în cinstea mea, așa cum mi-a promis. Îl invit și pe el, cum vă invit și pe dumneavoastră, așadar la Galax în această după-amiază, orele 16:30. Mai avem și un film documentar, România la 100 de ani, este pentru toată lumea, așa cum am fost uniți astăzi, să ne amintim de acest sentiment de unitate națională și în această după-amiază. Nu încheiem așadar ziua, ne vedem la Galax după-amiază, iar aici în piața agroalimentară Slobozia, dăm întâlnire mâine dimineață. Îi așteptăm și pe cei mai în vârstă. Mi-a spus aici o bunică, mai că merg la biserică dimineață, nicio problemă. După ce se termină slujba, o așteptăm cu drag aici. Irina Loghin va veni undeva în jurul prânzului, dar până atunci noi avem multe surprize pentru dumneavoastră.